6
Bună seara tuturor și vă mulțumesc cei care sunteți aici și că v-ați conectat la fix, chiar și un pic mai devreme. Și vă rog frumos să mai așteptăm 2-3 minute să se conecteze și alte persoane. Mulțumesc pentru înțelegere. Așa deci, haideți să începem. Cred că mă și vedeți, mă și auziți bine, bănuiesc așa. În caz că mă vedeți dând din buze și nu se aude nimic, îmi dați de știre. Bun. Vă avea rugămintea ca să puneți microfoanele pe mute, nu de alta, dar sunt unele persoane chiar care sunt interesate de tema de sănătate și n-am vrea să-i încurcăm. Bun, vă mulțumesc. Și așa cum ați văzut și în anunț, astăzi avem o temă foarte interesantă legată de cea mai mare valoare al omului și anume sănătatea. Cred că sunteți de acord cu mine, fiindcă sănătatea este, să spunem așa, dacă ne putem imagina, un strugure. E foarte simplu de înțeles, cu un strugure unde bobițele sunt toate aspirațiile noastre.
sunt dorințele, doleanțele, la ceea ce visăm, la obiectivele noastre și direcțiile pe care vrem să le realizăm. Și dacă pică o bobiță, nu e mare dramă, se mai întâmplă. Însă dacă se rupe acel firicel care leagă toate bobițele și aia, dacă este sănătatea, se năruie toate. De aceea consider eu că este o temă veșnică și mai mult de atât este și un proverb vechi chinezesc care spune: dacă ai pierdut bani, puțin ai pierdut; dacă ai pierdut timp, ai pierdut mult; iar dacă ai pierdut sănătatea, ai pierdut totul. Și cred că asta este adevărat. Haideți să vedem de la ce începe sănătatea. Mie îmi place să spun că ea începe de la mansardă. Asta este mansarda, exact ce se găsește aici între două urechi. De ce? Fiindcă dacă cunoaștem anumite lucruri legate de cel mai perfect automobil care este corpul uman și care ne duce în cea mai frumoasă și captivantă călătorie care se numește viață, dacă cunoaștem acele minime instrucțiuni cu care el iese pe poarta fabricii, după 9 luni de fabricație, cred că am putea să-i facem servisarea mult mai eficient. Vom fi mult mai conștienți despre faptul că are nevoie de astfel de servisare și respectiv nu ne va lăsa pe drumul vieții. Practic, în cele ce urmează vreau să vă transmit cunoștințele pe care le am, experiența pe care o am. La origine sunt chimist în sinteza medicamentoasă. În trecut am sintetizat medicamente. Nu am fost acea persoană care este în farmacie, ci în laborator pentru a fabrica noi formule chimice. Însă sănătatea dintotdeauna m-a interesat. Este un subiect care chiar de mic copil m-a interesat și oarecum de-a lungul vieții am început din curiozitate să și practic anumite terapii, obiceiuri, practici sănătoase. Și mi-am dat seama că sănătatea nu este la ușa farmaciei, ci este în primul rând în mintea și mâinile omului. Eu nu vorbesc despre situații în care omul se naște deja cu o malformație. Eu vorbesc de marea majoritate, cei care avem o viață normală, un corp normal, o minte, cât de puțin să ne permită să înțelegem lucruri elementare. Absolut toate persoanele au șanse aproape egale din punctul ăsta de vedere. Ce ne face de diferiți de punct de vedere al sănătății este stilul de viață, este modul de gândire, ignoranța sau curiozitatea. Dar faptul că sunteți aici, bănuiesc că căutați un anumit răspuns sau de curiozitate. În cele ce urmează am să vă prezint modul cum funcționează corpul uman și ce soluții avem astăzi, în 2025, pentru ca să ne putem conserva sănătatea sau să reducem gradul de uzură cât putem de mult. Și practic voi începe cu un postulat al unui savant pe care îl cheamă Alexis Carrel, este laureat al Premiului Nobel. El a formulat un postulat: o celulă bine hidratată, bine hrănită, care evacuează în mod corespunzător deșeurile și toxinele, poate fi perpetu înnoită. Eu am să dezvolt acest postulat al lui, însă, înainte de toate, cum a ajuns el la această concluzie. Practic, 100 de ani în urmă, aproape 100 de ani, pe 17 ianuarie 1925, el, din curiozitate, a inițiat un experiment, a imersat într-un vas țesut embrionar din inimă de găină și a încercat să vadă cât îl va putea menține viu acel țesut. Lucrul ăsta nu l-a făcut singur, ci împreună cu niște discipoli de-ai lui și, practic, s-au îngrijit de el cum au știut ei mai bine.
Însă acel experiment destul de repede a eșuat din motiv că s-a infectat acel lichid și practic acele celule au murit. A pornit un al doilea experiment, acolo unde deja a creat și un factor de protecție, un factor imunitar, tradus mult mai simplu, și practic a reușit să mențină acel țesut embrionar din inimă de găină mai bine de 30 de ani. Și acum stăm și ne gândim cum a reușit el acest lucru și ce a aplicat. De multe ori poate ne-am gândit, eu fi făcut un tratament. Ba nu. I-a creat condiții absolut naturale. I-a schimbat mediul apos, exact ca și la un acvariu cu pești. Când se îmbolnăvesc, doar nu-i ducem la veterinar. Primul lucru este să-i schimbăm apa. Asta este prima noastră pornire. Și asta este adevărată. A protejat contra infectării, fiindcă, cum v-am spus, primul experiment a ieșuat datorită infectării. Practic, i-a creat un scut, da? O imunitate. Același lucru facem și cu corpul nostru, de altfel. A curățat acel țesut de celulele moarte, fiindcă în cele ce urmează am să vă arăt schematic că corpul produce celule moarte, adică nu că produce, practic în urma renoirii celulare, ca și reboot, se formează celulele alea moarte, să spunem așa, dezintegrate. Și le-a eliminat de acolo, să nu reprezinte o sursă de infectare, da? O sursă de intoxicație. A hrănit mediul apos, practic, ca să se formeze noi celule, le-a furnizat nutrienți, materie primă, aminoacizi, grăsimi, minerale, enzime, fermenți și așa mai departe. Și respectiv a protejat acest mediu din punct de vedere al temperaturii și multe alte lumine și așa mai departe. Practic, dacă vă uitați în aceste acțiuni, astea nu reprezintă o rețetă medicală. Sunteți de acord cu mine, nu? Sunt absolut lucruri normale, obișnuite. Dacă stăm și ne gândim unde mai facem aceste acțiuni, este atunci când în viața noastră vine un copil. Deci, mai mult sau mai puțin, aceleași îngrijiri le avem. Și faptul că acel țesut embrionar din inimă de găină a dus atât de mult, stăm și ne gândim, din punct de vedere genetic, care este capacitatea genetică datorită bogăției sau moștenirii genetice ale găinii de a dus ea atât de mult, până la aproape 30 de ani. Alexis Carrel decedaseră, el nu mai era în viață și discipolii lui, la un moment dat, au oprit acel experiment, că nu mai avea sens. Deci ducea și ducea. Practic, eu de multe ori când întreb cât trăiește o găină, păi până n-o tai. Asta este cel mai corect răspuns. Așa este. Însă, dacă vorbim de punct de vedere genetic, nu poate duce mai mult de 7-8 ani. Poate că este încă prea mult. Însă, în condițiile date, eu vorbesc ideale, țesutul acelei găini a dus, uitați-vă de câte ori mai mult, poate de 7, 8, 10 ori. Asta la ce concluzie ne duce? Că mediul în care își desfășoară celula și grupul de celule activitatea, viața, este decisiv. Și stăm și facem un exercițiu de imaginație, oare cum ar arăta o găină de 30 de ani, dacă ar fi în acest caz? Eu cred că ar arăta căruntă și fără dinți. Poate ceva similar din exemplul ăsta. Vorba vine, însă am înțeles că stilul de viață al celulei, mediul de viață, este dat de stilul de viață pe care omul îl creează corpului său. Și asta ține de somn, mișcare, reacția la stimuli, da? Contează foarte mult cum reacționăm la problemele vieții, cum reacționăm la
lucrurile pe care le auzim de la alte persoane care nu sunt nouă plăcute. Câtă mișcare facem, câte ore pe noapte dormim, asta deja le-am spus. Cât de bine ne hidratăm, cât de bine ne protejăm. Dacă facem periodic curățenie în corp, așa cum facem și în casă, așa cum se face într-un acvariu sau așa cum a făcut Alexis Carrel, contează foarte mult ce mâncăm, cum mâncăm și în ce perioadă a zilei chiar, și asta foarte, foarte mult contează, și practic cum privim noi toate astea implicate într-un stil de viață. Practic, din acțiunile pe care le-a făcut Alexis Carrel în experimentul său, deduc și conceptul de sănătate în 5 pași, care este aplicabil oricărei persoane și este la îndemână. Eu spun așa, acea persoană care știe să numere până la 5 poate să ducă un stil de viață destul de sănătos. Și în cele ce urmează, vedeți, etapele conceptului de sănătate sunt 5 pași, sunt foarte simplu de înțeles și ei au o anumită ordine, o anumită consecutivitate și nu este în zadar. Primul pas este hidratarea, după cum vedeți. Noi vom vorbi despre fiecare pas în parte. Voi prezenta și soluții practice la îndemână în 2025 cu produse naturale, care au în spate foarte multă știință, în jur de 300 de ani de știință, și respectiv voi constitui la sfârșit, vă voi prezenta și un protocol conform acestor pași, cu acele produse. Practic, dacă vorbim despre primul pas, este foarte simplu de înțeles că abordarea corpului prin partea majoritar constitutivă reprezintă un pilon important. De ce? Fiindcă corpul uman este în proporție de 70% apă. La naștere, chiar mai mult, în jur de 85% apă. Noi suntem practic niște acvarii pe picioare. Iar dacă ne uităm pe organe sau sisteme de organe și aparate separat, noi vedem că în anumite zone ale corpului apa are o pondere și mai mare. Plămâni, 85%, sânge, peste 90%. Oare de calitatea apei va depinde calitatea lichidelor apei pe care o bem? Absolut. Creierul, rinichii, astea sunt organele cu o pondere destul de ridicată, foarte ridicată de apă. Vrem o acuitate vizuală? Cred că ar conta și apa pe care o bem. Oasele, ne-am gândit că sunt niște părți ale corpului, scheletul, care n-ar avea apă, da? Însă, da, acolo avem materie anorganică și organică, însă avem și o pondere de 13% apă. Chiar și acolo. Și dacă vorba vine despre apă, câtă apă bem pe parcursul zilei? Ne ajută foarte mult, să spunem, acele reclame pe care le vedem și la televizor. Să bem minim 2 litri de lichide. Foarte bine. Dar dacă ar spune și apă, ar fi extraordinar. Fiindcă lichide putem să interpretăm foarte multe lucruri, da? Și C2H5OH tot este un lichid. Dar nu este chiar atât de sănătos, mai ales pentru creier și ficat. Bun. În jur de 30-40 ml per kilogram corp este cantitatea care ar îndestula corpul pentru ca el să-și deruleze toate reacțiile biochimice. Vedeți voi, atât respirația, cât și nutriția, cât și excreția sunt niște mecanisme ce țin de transfer de substanță dintr-un loc în altul, în mediul corpului. Ca să se miște o substanță, să zicem, oxigenul preluat din plămâni, să plece către celulă sau către neuron, către creier. Vă dați seama că are nevoie de un transportator, care este sângele, însă sângele este 90 ceva la sută apă. Vă dați seama că
eficiența de transport și mișcarea substanțelor, oxigenului, dioxidul de carbon la întoarcere, a nutrienților și a excrețiilor celulare, dejecțiilor cu filtrare prin rinichi și așa mai departe, tot asigură mediul de transport și toate se petrec într-un mediu lichid. De aceea, primul pas, dacă vă uitați și la concept, este abordarea corpului prin partea majoritar constitutivă. Practic, cum spune și un vechi proverb chinezesc, pentru un om inteligent, cea mai bună băutură este apa. Și nu orice apă ar putea fi cea care ne ajută în mod eficient să ne procesăm absolut toate reacțiile biochimice. Vedeți voi, al doilea pas este deparazitarea și detoxifierea. Sunt două procese de excreție, da? Practic de descărcare al corpului. Dacă la prima etapă, la hidratare, se restabilește sau se îmbunătățește sau se susține homeostazia celulară, pentru ca ieșirile și intrările să fie foarte bine, procesele de 2 și 3, pașii 2 și 3, reprezintă procese de excreție, de dejecție, de descărcare al corpului. Și practic primele 3 asigură condiții naturale prin care corpul își manifestă propria sa forță de autovindecare. Dacă cineva vă spune, eu sunt terapeutul, eu sunt doctorul, eu sunt vraciul și am să te vindec, am să te tratez, el are și nu are dreptate. De ce? Fiindcă până la urma urmei corpul singur se autovindecă. Pentru asta noi avem un genetic, oho ce genetic avem, bogăție extraordinară, datorită condițiilor naturale prin care a trecut filomul genetic uman. Filomul genetic uman numără peste 300 de ani de mii, 300 de mii de ani, evoluție. Vă dați seama că strămoșul nostru a trecut prin cel puțin 10 glaciațiuni. Noi acum nu ne imaginăm viața fără curent electric, fără frigider, fără magazinul de la colț. Dar asta nu a fost dintotdeauna. Asta se întâmplă acum, în ultimii 50-100 de ani. Noi nu știm cum a fost în Evul Mediu. De ce să mai vorbim despre paleolitic? Și așa mai departe. Dar chiar și atunci, omul a înmagazinat experiența în genomul său, a transmis-o strămoșului, adică a transmis-o generației următoare. De aceea, în fiecare dintre noi, trăiește o capacitate uimitoare de autoregenerare. Este o forță internă și doar creează condiții corpului tău. Doar creează condiții și prin acest concept anume asta facem. Prin urmare, după aceste 3 etape, corpul începe să-și așeze sistemele așa cum îi trebuiesc lui, însă îi oferim și material de construcție, fiindcă veți vedea că corpul nostru produce zilnic celule noi. Și pentru ca să formeze din ceva acele celule, avem nevoie de materie primă, exact ca la un șantier. Și aici vine nutriția. Și respectiv protecția. Practic, pașii pe care îi vedeți voi sunt, eu îi consider destul de stricți. Mai ales pentru, cel puțin atunci când faci pentru prima dată conceptul, pașii. Nu faci nutriție atunci când ai un intestin îmbâxit. Nu faci nutriție când ai parazitoze, viermi intestinali sau giardi și așa mai departe, sau candidoză. De ce? Fiindcă nu are sens. Nu are sens. Îi întărești mai tare. De aceea, etapele, cu alte cuvinte, rețeta, are sens. Bun, am vorbit despre apă. Apa, nu orice apă ar avea capacitatea să execute acele sau să asigure acele procese de care are nevoie corpul uman. Și aici vorbim despre calitatea apei.
Aici avem câțiva doar parametri ai apei pe care ar trebui să-i aibă, dar se cunosc peste 26 de parametri care ar trebui să-i implice o apă vie. Primul este pH-ul, deci corpul uman ca și construcție este creat să fie ușor alcalin. Da, avem anumite zone în corp unde avem și acid. Și v-aș mai spune, cu cât este mai acid acolo, cu atât este mai bine. Așa este. Corect v-ați gândit, este vorba de stomac. Și da, mai pot repeta o dată, cu cât este mai acid, cu atât este mai bine. De ce? Fiindcă cu cât este mai acid, cu atât focul digestiv este mai bun. Și să nu vă gândiți la hiperaciditate. Aia este un pic altceva. Sau la refluxul gastroesofagean. La fel, o dăm în aciditate sau vorbim despre aciditate, acuzăm aciditatea. Nu este chiar așa. Datorită faptului că aciditatea stomacală este slabă, de aia și se întâmplă toate lucrurile despre care am vorbit anterior. Dar asta este temă de nutriție cu dedicație, să spunem așa. Alt aspect, deci am vorbit, prin creație suntem ușor alcalini în medie, în mare, dar prin funcție noi producem deșeuri care de regulă au caracter acid. Luăm transpirația, aerul expirat prin dioxid de carbon, dacă îl dizolvăm în apă, producem acid carbonic, da? Deci are reacție acidă. Vorbim despre urină, care este în jur de între 5 și 6 fecale și așa mai departe. Toate sunt excreții acide. Prin urmare, corpul și-a elaborat organe dedicate excreției pentru a ne debarasa de aciditate. Fiindcă procesul de ardere, care vorbim despre biochimie sau despre metabolism, el produce aceste reziduri acide. De aceea, alimentația noastră sau apa pe care o consumăm ar fi bine să fie proporționată mai spre alcalin. Și găsi și în internet, puteți să-l întrebați și pe atot știutorul GPT-Chat, care sunt alimentele sau generează o listă de alimente caracter alcalin. El vi le va oferi, ba mai mult vă va putea face și niște rețete în bucătărie din acele alimente. Astfel vă puteți, să spunem așa, orienta spre o dietă preponderent alcalină, măcar 70%. De ce este important acest lucru? Fiindcă acidifierea duce la spălarea calciului din oase, la spălarea calciului și magneziului din mușchi, din dinți și așa mai departe. Ceea ce produce în timp dezastre, de la osteoporoză, osteopenie, tasare de oase, dinți pierduți, fibromialgie și multe, multe altele. Crampe, da? Niște simptome, da? De pierderea magneziului și calciului. De aceea, dacă nu vrem să ne alcalinizăm pe baza elementelor alcaline din oasele noastre, mai bine le introducem din alimentație. Alt parametru este tensiunea superficială, este duritatea apei. Ea ar trebui să fie un parametru de echilibru, cam îl vedeți aici, între 43-45 din pe centimetru, așa este o măsură. Însă, de regulă, apa pe care o avem noi, fie din comerț, fie de la robinet, ea este aproape dublu. De aceea penetrează destul de greu membrana celulară. Parametrul de ionizare a apei, ea este reprezentată în al treilea, da? Cu minus 100, minus 700 în milivolți se exprimă. Este practic încărcătura electrică a apei. Asta ne oferă potențialul energetic al acelei ape. Vedeți voi, celulele noastre sunt pe suprafață, au un pol magnetic
au o sarcină electromagnetică, da? Sunt încărcate cu semnul electropozitiv. Și mediul în care plutește celula, el ar trebui să fie de sens opus, pentru ca să aibă loc atracția, da? Electromagnetică între mineral și respectiv membrana celulară, între peptid și membrana celulară și așa mai departe. De aceea asta ne ajută. O apă încărcată cu minus ne ajută. Pe când o apă obișnuită pe care o putem avea chiar și din comerț, ea de regulă are sarcină cu plus. Acolo electron liber nu prea putem găsi, fiindcă ei în genere, chiar dacă și se întâmplă să fie la sursă, ei peste 24-48 de ore nu mai sunt. Ei se volatilizează. Ei nu stau, nu se rețin în apă. De aceea, să avem o astfel de sursă este o binecuvântare. Și sunt niște popoare în Japonia, spre exemplu, în arhipelagul Okinawa, unde apa, chiar și în fântânile, în izvoarele lor, au o încărcătură de minus 300, minus 400 de milivolți. Și asta este în mod natural. Este sursă bogată de ioni liberi, de ioni de hidrogen și acolo, apropo, s-au înregistrat printre cei mai longevivi oameni de pe Terra. Da? Sunt foarte mulți vârstnici care au depășit vârsta de 100 de ani, iar bolile de acolo sunt boli grele, nu se prea întâlnesc. Și unul dintre remediile pe care le vom povesti ulterior te aduce din acel arhipelag Okinawa. Și al patrulea parametru pe care vreau să-l enumăr aici, v-am spus că ele sunt peste 26, este structura apei. Apa, într-adevăr, ea este într-adevăr lichidă, însă privită sau analizată în camera criogenică, ea poate forma anumite structuri. Și asta este în funcție de ce informație ea poate duce. Mai mult de atât, apa, molecula de apă H2O, ea formează și legături, le spune Van der Waals, cu o altă moleculă de apă. Și așa, practic, este un lanț foarte lung de apă, da? De molecule de apă legate una cu alta, prin legăturile astea Van der Waals. Ideea e că acele legături reprezintă o preliște în asimilarea ușoară a acesteia. Pe când dacă avem minerale în apă, ionice și organice, acele legături Van der Waals, ele se rup și se adună în jurul ionului. Practic formează niște coloizi, niște clustere, niște grupulețe mici, da? De apă, practic care sunt mult mai ușor asimilate de către membrana celulară. Aici un exemplu foarte clar, analogic, aș putea da. Avem un pepene de 10 kg, cum îl mâncăm? Îl feliem. Și atunci îl putem mânca ușor. Cam același lucru am vorbit și aici. Bun, cam astea sunt parametri și unde am putea găsi o astfel de apă și practic acești parametri îi regăsim și în apa din interiorul celulei. Cu alte cuvinte, apa intracelulară este și etalonul apei de care are nevoie corpul nostru. Bun, haideți să mai închidem din microfoane. Așa. Mai departe, așa, trecem la partea de pasul 2 și 3, la partea de descărcare a corpului și aici vreau să vă spun și o curiozitate. Un om, pe parcursul unei vieți, ingerează până la 50 tone de alimente. Vă imaginați această cantitate. Mai ales dacă sunt și niște combinații nereușite între aceste alimente, este greu să
Nu înțelegi că de-a lungul timpului, pe pereții intestinali se pot forma în exces mucilagii, se pot forma depuneri și așa mai departe. Și toate aceste depuneri pot duce chiar în anumite situații și la ocluzie intestinală. Bineînțeles, toate astea sunt asociate și cu stări de inflamație. Inflamațiile astea e o problemă a secolului 20 și unulea. De ce? Fiindcă fiecare al doilea aliment are caracter inflamator, mai ales dacă a fost procesat, dacă este cu un termen de valabilitate destul de ridicat, vorbesc de produse alimentare. De ce? Fiindcă au atât de multe noi substanțe contra la care organismul încă n-a reușit să elaboreze mecanisme de conjugare, de anulare și evacuare sigură din corp. Și atunci de multe ori ele se opresc acolo unde nu trebuie. Și asta duce la o încărcare a corpului de la zi la zi, de la an la an și practic atunci când capacitatea hormonală începe să scadă și capacitatea de excreție deja începe să scadă. Și atunci omul nu mai face față, corpul nu mai face față și încep depozite și mai mari și mai mari. Acum mai contează și faptul cum mâncăm. Am să fac o mică, să spunem așa, abatere, însă eu consider că este un sfat pe care l-ați putea lua ca obicei. Vedeți voi, corpul uman sau tractul gastrointestinal, el funcționează adică și asimilare, și a treia fază este de excreție. Este foarte important să înțelegem că faza de excreție, procesare și excreție este cea mai lungă. Și în perioada în care corpul și execută acest exercițiu, este bine să nu încărcăm intestinul. De aceea, recomandarea mea este ca maxim într-un interval de 10 ore să aveți 2-3 mese, ar fi bine să fie cam la aceleași ore, iar restul 14 ore să rămână pentru procesare și excreție. De ce? Fiindcă cel puțin, sau să zicem, o medie normală, cam 14 ore ia corpul ca el să se poată descărca bine, eficient. De altfel, intrăm cu o nouă porție de hrană peste procesul de excreție. În Japonia, în genere, este și o tradiție. N-ai avut scaun, nu mănânci. Da? De ce să mănânci dacă nu ai avut scaun? Practic, asta nu intercalează aceste faze. Și așa corpul reușește să nu se încarce atât de repede. Însă stilul de viață al omului, el mănâncă aproape non-stop, are tot felul de ronțăieli și nu știu dacă rămâne corpului 8-10 ore să reușească ceva să elimine afară. Eu nu zic că nu există scaun, dar ce se întâmplă la nivel de intestin sau țesut și așa mai departe. Sunt intercalate acele mecanisme, acele procese. De aceea, 10 cu 14. Începem cel puțin de aici. După aia putem îngusta fereastra până la 8 ore și respectiv cu 16 pauză alimentară. Și credeți-mă că veți vedea multe beneficii doar și doar de aici. Bun. Aici este redat un intestin descărcat, da? Curat și respectiv un intestin intoxicat. Este practic același intestin, numai că după detoxifiere. Da? Se vede. Diferența este foarte vizibilă și vă dați seama de unde se hrănește corpul mai bine.
Bun. Ce ține de alimentație din ziua de astăzi? Aici este un tabel cu câteva din alimentele pe care le știm și noi cu toții, care în 20 de ani și-au pierdut o cantitate destul de mare din valoarea lor nutritivă, ce ține cel puțin de oligoelementele calciu, magneziu, fosfor, potasiu. Vedeți o scădere drastică. Același lucru se extrapolează pentru mulți alți fitonutrienți din alimentația noastră. De aceea, în ziua de astăzi, nu este suficient să te hrănești din piață, din magazine, preparându-ți hrana acasă. Eu nu știu, este norocos ăla care își cultivă și crește ceva acasă. Însă și acele culturi, ele sunt deja modificate genetic. Nu știu cine mai deține semințe, da? Din semințe și așa mai departe, pe care le cultivam noi acum 30, 40, 50 de ani. Acum marile corporații mai peste tot au monopolizat vinderea semințelor sau a culturilor care, practic, de multe ori, dacă și colectezi niște semințe dintr-o roșie, a doilea an s-ar putea să nu mai producă. Asta este o selecție programată să spunem, seminței, ai speciei, ca să te facă să vii după o nouă porție de semințe următorul an. Practic, același lucru este și pe partea de plante, da? Legume, fructe, și pe partea de alimente de origine animalieră. Vorbesc de carne, ouă și așa mai departe. De aceea, în ziua de astăzi, dacă vrei să ai randament, totuși trebuie să suplimentezi alimentația. Este foarte important să înțelegem lucrul ăsta. De aceea și apar pe piață foarte multe oferte ce ține de suplimente alimentare și aici vorbim despre și postulatul lui Hipocrat: alimentul ar trebui să vă fie medicament, iar medicamentul să vă fie aliment. Adică nutrienții de calitate ar trebui să avem zilnic, pentru ca ele, ulterior, să corespundă necesității corpului și ăsta va avea putere să se autovindece. Bun, eu dau acest exemplu de fiecare dată. Hrana corpului este foarte importantă. Din ce îți construiești corpul contează foarte mult. Aici este exemplu cu povestea celor trei purceluși, Nif-Nif, Naf-Naf și Nuf-Nuf. Casa pe care ei și-o construiesc fiecare, da, după modul cum o gândește, este corpul nostru. Dacă îți construiești o casă din paie, vă dați seama, la un prim val, da, de pandemie s-a dus căsuța. E, Nuf a făcut ceva mai bine, a făcut-o din lemn, din nuiele, însă și acolo s-ar putea să te surprindă, da? O infecție, o boală sau mai știu eu ce. Însă, dacă avem o hrană de calitate, avem o hrană zilnică, da, de calitate, atunci corpul nostru este construit din elemente solide, din celule puternice, care respectiv rezistă și corpul nostru rezistă contra la intemperii. Cam asta este așa o analogie din ceea ce am vrut să vă spun prin acest exemplu. Compania care aduce în baza acelui protocol sau în baza acelui concept produse naturale despre care deja am amintit de câteva ori că vom vorbi despre ele, se numește Coral Club. Ea este o companie internațională și este de peste 20 de ani pe piață, livrează în aproape 190 de țări și birouri fizice, reprezentanțe, showroom-uri în peste 40 țări ale lumii. Produsele în sine, cele despre care practic sunt parte integrată în stil de viață sănătos, sunt fabricate în mai multe țări, în peste 11 țări. De ce? Fiindcă anume acolo s-au găsit laboratoare care corespund necesității produselor pentru pașii conceptului. Da? Și
sunt niște laboratoare dedicate anumitor profiluri. Asta îi face să fie foarte eficienți, da? Merg foarte departe cu inovație. Fiindcă dacă vrei să ai într-adevăr inovație, trebuie să te ocupi de un domeniu foarte bine profilat. Nu poți să fii extraordinar de bun și în producția de chipuri, da? Pentru calculator, dar și pentru uh, supliment nutritiv. Deci trebuie să te profilezi foarte bine. Astfel de laboratoare sunt în acele țări. Categoriile de produse pe care le are în spatele conceptului sunt pe sănătate cu administrare internă, pe frumusețe cu administrare atât internă cât și externă, cu aplicare, da? Cosmetice, dar și cu administrare internă, produse de frumusețe. Eu consider că în jur de 70% din problemele exterioare pe care le are corpul uman prin piele și așa mai departe au origine internă. Frumusețea totuși vine din interior. Este și la direct și la figurat spus, da? Și produse de îngrijire a casei. Aici sunt câțiva consultați științifici și conducători ai acelor laboratoare despre care v-am vorbit anterior. Ei însumează în jur de 300 de ani de cercetări, 300 de ani de știință. Cum se face știința? Credeți-mă, o știu. Este foarte, foarte multă muncă. E o muncă foarte migăloasă. Foarte, foarte migăloasă. Dar este în serviciul societății până la urmă. Așa, accesul la produse se poate face printr-o simplă înregistrare și fiecare persoană care are acea înregistrare făcută în urma recomandării de către cel care l-a invitat în acest club al sănătății, el are și biroul său personal, are biroul său online, acolo unde poate intra să citească mai multe despre produse, articole științifice și așa mai departe. Aici este un exemplu pe Coral Mine, pe acel produs pe care noi îl punem în apă, da? Și putem citi despre studii, inovații și așa mai departe. Pentru cei care vor să se documenteze, să vadă ce produs cumpără și îl împărtășește în familie. Calitatea lor este una premium și avem o serie de certificate, standarde, GMP, ISO și așa mai departe. Sunt produse care nu conțin conservanți, amelioratori de aromă sau coloranți, gust și așa mai departe. Și respectiv fără produse modificate genetic. Pașii conceptului, din câte țineți minte deja conceptul în sine, se poate face destul de simplu, cumpărând deja un pachet în care sunt deja compilate câteva produse. Și pentru primul pas de hidratare putem avea pachetul Coral Detox, care conține produse pentru apă, produse pentru ficat, da? Și respectiv pentru bilă. Astea pregătesc, să spunem așa, corpul pentru următoarele etape. La etapa a doua, care este de parazitare, vedeți pachetul din colț, dreapta sus, Parashield se numește. Este un pachet cu produse, câteva alese, care ce fac? Instalează condiții austere pentru flora patogenă. Vedeți voi, ce ține de deparazitare este important nu să omori, să zicem, acel vierme sau ascaridă sau tenie. Da, ce ține de bacterii, ciuperci, fungi și așa mai departe, da, le putem distruge decisiv, definitiv. Fiindcă sunt organite mici, unicelulare de multe ori, care ușor se dezintegrează și ușor sunt eliminate. Însă dacă vorbim despre un vierme intestinal sau mai știu eu care, ăla mai bine nu să-l
omori definitiv, ci să-i creezi condiții în care el să nu se simte confortabil și să părăsească gazda. Asta este cel mai inteligent. De aceea, produsele de deparazitare și pachetul în sine este creat astfel încât să creeze acele condiții. Colțul stânga jos avem și Parashield Plus. Este un pachet mai complex și mai complet pentru deparazitare. La etapa de detoxifiere avem programul Colovada Plus. Deci îl vedeți, este cel din mijloc stânga. Îl am și eu aici. Îl am fiindcă mă uit după calendarul lunii, când aia începe să scadă, când luna va fi în descreștere, mă apuc și eu de Colovada. De a 18-a Colovadă la număr. Este un program complet de detoxifiere care durează 2 săptămâni și care elimină din organism foarte multe reziduri și toxine, mucilagi în exces. Dacă v-ați uitat și vă aduceți aminte despre acel intestin, da, cu colonoscopie până la și după, ăsta este programul care asigură acea curățenie. Apropo, tot la etapa de pregătire, fac o remarcă înapoi, este și pachetul Hydramax. Da? Îl vedeți, unul cu albastru. Este un pachet care conține 3 produse, H500, Pentocan și cu Coral Mine. Sunt produse dedicate pentru lichidele corpului. Da? Așa, putem începe și cu el conceptul. Și respectiv mai avem și forma de detoxifiere Colovada Light, chiar și Colovada Green. Adică mai multe programe, seria Colovada, sunt 3, Colovada 2 program, da? Este Colovada Green și Colovada Light, pentru diferite situații ale vieții. Cei care sunt interesați să aleagă exact programul de care are nevoie, să luați legătura cu consilierul care v-a invitat. El sigur a parcurs conceptul și sigur știe ce să vă recomande. Bun, astea sunt pașii conceptului, însă dacă dorim să luăm un singur produs din cadrul unui pachet, este posibil și acest lucru. Deci, însă, forma de pachete este mult mai ușor de făcut și de urmat. De ce? Fiindcă fiecare pachet are și instrucțiune ce și cum trebuie făcut. Și aici, practic, le vedeți desfăcute. La pasul numărul 1 ne pregătim organismul, partea de hidratare și reglarea homeostaziei celulare, cu pachetul Coral Detox Plus, Coral Detox simplu,